Cadavrul membrului PLDM Ion Butmalai a fost găsit astăzi în jurul orei 12 la domiciliul său cu o pleagă în zona cutiei toracice. Informația a fost confirmată pentru RTR Moldova de către Marcel Tataru, reprezentantul comisariatului de poliție din Cahul. Cazul se investigează fiind admisă și versiunea suicidului, dar și alte versiuni. Larisa Manole, purtătorul de cuvânt al PLDM, a declarat pentru RTR Moldova că formațiunea regretă acest caz tragic și așteaptă rezultatele anchetei. Curtea Constituțională a anunțat că va pronunța astăzi la ora 17 decizia asupra legalității alegerilor parlamentare din 30 noiembrie. Judecătorii au examinat raportul final prezentat de către Comisia Electorală Centrală, iar în aceste momente magistrații se află în deliberări, după care își vor face public verdictul. În același timp, în această dimineață, înainte de întrunirea magistraților, activiștii Partidului Socialist au protestat în fața sediului Curții Constituționale. Formațiunea a declarat anterior că nu consideră alegerile drept legitime, iar ieri a depus în acest sens și o contestație la Curtea Constituțională și a solicitat alegeri repetate. Autoritățile spun că toate autospecialele sunt gata să intervină pe drumurile naționale, iar rezervele de material antiderapant sunt pregătite în cazul în care iarna își va intra total în drepturi. Potrivit lui Ion Drucec, vicedirectorul Administrației de Stat a Drumurilor, tehnica din dotare este pregătită în proporție de 95%, aici intrând și buldozere, tractoare sau excavatoare. Primăria Generală a adoptat decizia despre modificarea legii privind serviciul public de alimentare cu apă și de canalizare. Astfel, volumul repartizat de apă nu poate depăși 2 metri cub pentru un apartament la apă rece și respectiv 2 metri cub la apă caldă. Persoanelor care vor declara consum zero li se va calcula consumul de pe 3 luni și ceea ce va rezuma va fi plusat și celor care nu prezintă datele. Dacă persoanele vor lipsi de acasă, ele trebuie să aducă înscris acest fapt la cunoștința gestionarului fondului locativ. Comisia Electorală Centrală a creat un grup de lucru cu Serviciul de Informație și Securitate și Centrul de Telecomunicații Speciale pentru a stabili cauzele problemelor apărute în activitatea sistemului informațional automatizat de stat alegeri. Avem dubii că sistemul nostru a funcționat neadecvat în unele cazuri, fie că este o interferență din exterior sau din interior. Experții presupun că prin intermediul calculatoarelor incluse în această rețea s-ar fi încercat perturbarea acestui sistem, a menționat Iurie Ciucan, președintele CEC. Compania Federală pentru Pasageri din Rusia a anunțat că va anula, începând cu 14 decembrie, cursele care asigurau legăturile cu țările din cadrul Comunității Statelor Independente, dar nu și cu Republica Moldova. Decizia valabilă de duminica aceasta este explicată prin rentabilitatea economică scăzută a acestor legături. Curtea de apel Chișinău a respins astăzi recursul despre anularea deciziei judecătoriei centru privind arestul de 30 de zile al activistului Patria Nicolae Țepovici. Acesta a fost arestat la 5 decembrie după ce Țepovici l-ar fi amenințat cu moartea pe Facebook pe Gheorghe Cafcaliuc, șef adjunct al Inspectoratului General de Poliție. Ministrul turc al Energiei și Resurselor Naturale, Taner Yıldız, a declarat că Ankara nu trebuie să aleagă între Rusia și Uniunea Europeană. Or, țara sa își dezvoltă proiectele ținând cont de propriile interese și de interesele reciproce. Recent, Rusia, după ce a anunțat că renunță la proiectul gazoductului South Stream, a încheiat un memorandum cu Turcia privind construcția unei conducte de gaze submarine. Premierul Victor Ponta a anunțat că pe 15 decembrie va propune Parlamentului noua structură a Guvernului României. Ponta a precizat că, înainte de a merge în Parlament, va prezenta lista cu noi miniștri în ședința Comitetului Executiv Național al Partidului, dar și grupurilor parlamentare pentru a obține un vot în acest sens. Victor Ponta a fost adversarul lui Klaus Iohannis în turul 2 al alegerilor prezidențiale din România. Președintele american Barack Obama l-a primit în biroul oval al Casei Albe pentru prima dată pe prințul William, care este al doilea în ordinea succesorală la tronul Marii Britanii după tatăl său, prințul Charles. Cei doi nu au făcut declarații pentru jurnaliști. Prințul William și soția sa, Catherine, au început duminică o vizită oficială de 3 zile în Statele Unite ale Americii.